Da. Gata, au reveni. Ia mai dai partajare să mă mai ușor o dată, să văd dacă le-ai descărcat sau le-ai văzut. Că scrie acolo în Desliși în KO și dai historic. Ai în bot, și de la descărcări. Downloads. Stai puțin să mă uit. Dă mai în jos. Stai, dă în sus de tot. De tot. Și Serge Dovland. RNKO. Ia de pe el. Nu merge. Ia de Reti Drovland. Da. Și dă-mi Serge Dovland acolo. Nu aici, mă. Unde fusezi tu la Dovland? Da. Nu, Doamne. Jos, mă, în aia, mă. Unde ai toate dovlandările? Ia, fii atent, dă-i slash Google. Dă-i Google. Google, așa. Și scrie RNKO. Nu! Ai cont de ăsta. La conectați-vă, ai cont? N-ai cont. Scrie RNKO. Stai să văd aici. Dă-i mai în jos. Deci mai dă o dată la Dovland. Și scrie și AIM aici. Da. Search. Enter. Dă-i mai în sus. Și dă-i mai în sus. De tot. Prime. Taci. N-am ce să face, bă, ai AIM.